Deci, din punctul ăsta, deja putem începe să filmăm normal, că aia dinainte era numai pentru Paulino. Aici care el niște păsări sau ceva de genul ăsta cu chestia asta. Aici filmez căsuța din lateral. Deci din lateral căsuța lunguiață. Așa. Mă întorc să filmez mașina omului care în mod evident tractează câte ceva. O reparație absolut rizibilă, dar nu contează pentru că presupun că omul vine numai să tragă cu mașinuța, să vină iarna, au 4x4, astea toate. Pune benzină, coboară până jos să tragă pe jou, uite pe jou în spate, când nu poate iarna să urce pe jou. Și bănuiesc că asta ar fi toată șmecheria. Aici e altă casă a omului. Păstrată extraordinar de frumos. Exact ca în România, de jos țineau animalele, făceau și țineau și căldura și sus stăteau ei. Mă rog, și în mod evident se căcau în curte, deci asta cu căcatul în curte sunt convins că așa era, pentru că n-am văzut niciun fel de canalizare. În schimb, vă rog să notați că aici, în Bulgaria, cea aberantă și îndepărtată și înapoiată, cum îi zicem noi românii, este curent electric peste tot și vreau să vă zic că din când în când sunt cișmele și nu sunt cișmele de alea cu unde tragi apă din fântână, de unde nu. Sunt cișmele cu apă potabilă, deci deschizi un robinet și îți pui apă. Bun, e clar că ăștia au ceva de cărat, au chestii de cărat pe aici. Pentru că asta le explică pe 4x4 ăsta mititel. Asta explică funiile de la spate. Și Peugeot l-a lăsat aici ca să-l tragă când are nevoie să-l tragă. Aici își pun lemnele de iarnă. E clar că nu le pasă de niciun fel de hoți. Foarte multă verdeață ca să-i protejeze de soare. Aici țiglele, olanele, care sunt foarte probabil locale. Aici motocicletuța omului. Așa. Aici altă motocicletuță a omului. Și altă, deci curticic. Căsuța omului încântătoare cu motocicletă. Are și satelit, era să zic că are și Romtelecom. Așa. Altă portiță pe aici. O luăm pe potecuță, încetul cu încetul, filmând fără să ne grăbim. Mai descoperim câte o căsuță, mai descoperim câte o altă căsuță, pozăm tot ce putem să pozăm. Ce mi se pare hazliu și curios la ei, satul Brașlenia este declarat monument UNESCO și de asta vin oamenii special ca să facă poze. Și ei știu că oamenii vin special ca să facă poze, dar nu se supără pe chestia asta. Pur și simplu
nu sunt supărați, s-au comportat ca și cum nu mă luau în seamă. Nu părea să fie niciun fel de problemă, de niciun fel, că îi filmez eu pe ei. Așa. Asta este o căsuță absolut minunată, care merită poză, împreună cu poarta, și porțile sunt foarte interesante aici. Porțile de intrare, ca la noi în Maramureș. Și de altfel casa, dacă stau să mă uit la ea într-un fel, aș zice că seamănă cu cele din Maramureș. Aici haideți să filmăm în curtea omului cumva, și a făcut niște extraordinar de frumoase prinderi. E interesant că nu au grădină mare, multă iarbă, o grădină acolo în spate undeva, 3 crastaveți, cum le zic ei, și cu asta se termină toată distracția. Deci, probabil că îi cumpără foarte ieftin de la țărani ăștia de prin jur și că nu merită efortul de a pune castraveților proprii. Deși aș fi tentat să zic că unde s-a mai văzut bulgar să nu-și pună castraveții. Așa, deci eu mai înainte am urcat pe aici, am făcut poze și la această minunată mașinuță, viitorul meu Jeep, care are și numere de înmatriculare și care este pe benzină și gaz deja. Așa, aici scrie ceva, dar literele astea chirilice am învățat să le citesc, însă îmi este foarte greu cu ele. Cuvinte scurte pot să citesc, dar cuvinte lungi e mai greu și nici nu găsesc interesul să mă chinui cu asta. Pe aici și-au făcut curs de oaspeți și aici scrie caștata pe ceva, pe o chestie de genul ăsta. Uite, ne apropiem de ea, ci că Cașta Guest House. Și mă rog, în afară de asta nu i-am întrebat dacă vorbesc engleză sau nu vorbesc engleză, că mă simt, bineînțeles, un pic depeizat pe aici. Să ne întoarcem să pozăm și intrarea omului. Bineînțeles că știm și noi că avem și noi asta în Maramureș, deci imediat o să sară românul mândru și o să zică: domne, avem și noi în Maramureș. Da, mă, avem și noi în Maramureș. Numai că ăstora care sunt din București, să vă spun ceva, Maramureșul e departe, frate. Lăsați-mă să vă zic din nou, Maramureșul este departe. Și mai are se mai întâmplă ceva în Maramureș. Maramureșul e scump. De ce să nu recunoaștem faptul că Maramureșul este pur și simplu scump? Până să ajungem în Maramureș de la București, că numai Bucureștiul există pe harta economică a țării, până să ajungem în Maramureș, te plictisești, frate, te tot plictisești. Deci, haideți să fim rezonabili. Ăsta este un magazin, așa zic ei, magazin, care arată foarte mișto. O să intru să văd dacă găsesc o cafea să-mi dea pe acolo. Aici scrie 5 leva pe ceva, nu știu pe ce anume scrie. Sunt un pic obosit, m-am plimbat o oră jumate pe satul ăsta. Este foarte interesant.